Nu mi iese deloc. Bă, da, frate, dar nu mi iese deloc și mi-e faza aia. Bă. Așa. Nu te cred. Bă, frate! Doamne ferește cu ăsta, cu Doamne! Bă, frate, ați văzut? Doamne, dacă mai zic ceva. O să vine aici, uitați, o să vine emotor gratis și 90 de gemuri. E 90 de gemuri, să știți. Stați că pun pauză. Să dau și eu aici la free aici, la reclamă. Am dat aici, am dat și eu o reclamă. Dați să vine codul. Anonymous, zic codul. Ok. Stați un pic. Codul este pentru mine 419. Am intrat, cred că primul. N-am intrat. Cred că sunt Anonymous. Ce că de-o pătra. Hei. Put down, Jimmy suck. Teaches me then. Put down, Jimmy suck. Teaches me then. Put down, Jimmy suck. Teaches me there. Bă, frate, haideți, faceți și noi măcar 15 abonați. 15 abonați. Bă, știți că dau pe telefon acum și vă arăt cum mai apăs eu. 15 abonați. 15 abonați. Nicola. Barbu mă cheamă. Nicolas Barbu mă cheamă. Nicolas Barbu. Bă, frate, dați-și mă un like acolo, măcar, ca să supăra pe voi. Adică nu supăra, extra supărați. Dați-și voi un like acolo, că fac 1000 de live-uri. De unde fac live-uri? Peste o lună. Mai și bra, ai. Bă, frate, mă dă 2 ori. Forță. Ce m-a ieșit acum? Bă, nu, bă, sunt prost. De ce am făcut eu aia? Vreau să fac așa, să stâng aia și m-am dus. Aoleu. Ce mai pus? Trebuie să dăm 3 spinner de asta, aparent. A făcut 7000. Da, așa, mici, până să termine micilor. Acum pe live-ul ăsta, păcat că like-urile ne-au părăsit. Puteau fi 100 poate. ...67, dar am pierdut. Da. Da, așa, un meci. Bă, frate, nu ești să bagă mini. Dar e șanse pentru ce, mă? Bă, frate, ce mai pot să... Reclamă. Stați un pic. Îmi dau drumul că era reclamă.
Stați că îmi pun acum un skin. Hai, fai de cap vostru dacă mai ați văzut skin-ul meu. Șmecher. Ahí está. Skin-ul meu e șmecher. Am intrat pe contul meu pe iPhone și mă joc. Până mă bagă. În sfârșit, că am murit. Acum o să intrăm. Bă, frate, cred că mai țin episod 15 minute maxim. Abi. Da spinările. Stați un pic. Bă, s-a băgat pisica. Și eu nu știu. Se pare că nu. Nu s-a băgat, nu s-a pus. Exact. Atunci cred că mă retrag și eu, cred. Avem deja vreo 6 ore 41 de live. 6 ore 41. Mai dau un comet. Și cam atât. Nu, stați un pic. Mai dau un moment și gata. Închidem live. Scuzați-mă că am tușit. Trebuie un 9, 2, 5, 6, trebuie un 9. Este cred că 9. Să dăm filme treaba aia și... Trebuie să văd câți măritori am făcut și eu pe TikTok. TikTok. 10 abonate. Îmi place mie, are boică. Îmi place mie, are boică. Ciocolată, ce frumos să fii pe ea. Ciocolată frumoasă. Bă, am murit pe ele, bă. S-a mai dus o legendă pe ele. S-a dus pe ele, bă. Doamne, ce-mi pare rău. Bă, frate, s-a dus pe ele. Nu cred așa ceva. Dă-l, trec de joc. S-a dus pe ele. Dacă mai se duce și Messi viața mea, s-a dus viața mea. Ciocolată, ce frumos arată.
Bă, frate, dar ăștia nu sparge zidul. Trebuie să le sparg eu. Bă, frate, aha. Nu știu, îl mai ținem la vreo 2 minute. What? What the fuck? Nu te cred. Bă, nu mai ieși schema. Nu mai ieși schema. Doamne, bă, cam atât a fost live-ul. Sper că v-a abonat acolo, forță și like. La revedere!